Salutare tuturor, sunt Creeper povestitor și ne revedem cu mine foarte bine, suntem într-un nou episod. De data asta jucăm din nou Creeperscraft, dar tot nu am făcut seria de Minecraft Story Mode. De ce? Nici eu nu știu, nu prea am chef și că nu am chef nu filmez. Așa că nu mă forțez să filmez dacă nu vreau. Ok, dar m-am gândit să filmez Creeperscraft, seria noastră mirifică. Ok. Și în episodul acesta ce facem? Deocamdată nu știu ce să facem. Adică nu prea știu ce să fac. Să mai mergem la minat, nu știu, nu am destul fier pentru armură întreagă. Și pentru armură întreagă ne trebuie cam 20 și ceva de fier. Oh, mi-a picat tot. Ați văzut și voi, nu? Asta e gravel, așa-i? Da. Ok. De la tot. Ok. Bun. Așa. Fac pe aici o mină așa, dar nu se vede nimic. Ok, avem și un... am dat de fier deja, cred. E fier? Nu dau seama. Nu e fier. Ceva gen seamănă cu fierul. Gravel seamănă cu fierul. Uite căul. Și așa arată căul. Bun. Am dat de mine. Frumos. Fuck you. N-am apucat să-mi scot. Nu muri. Așa. N-am apucat nici măcar să-mi scot tablet. Așa. Mi-e așa orice. Caz. Lol, nu știu vorbi. Ok, wow, ce mină mare. Da. Să stăpăm mai departe. Nu știu dacă vedeți ceva, îmi pare rău. Am găsit fier. Uitați, dacă vedeți, așa arată fierul. Stai puțin. Am 5 coal. Ce faceți astea? Așa, bun, gata, sunteți salvați. Așa. Așa arată fierul. Fier, 6 fier total. Ok, 6 fier, 6 cu 19, 15, 25 de fier avem. Cred că 24 de fier ia să facem întreagă. Ok. Trebuie să pun și pe ăștia. Bun. Pe aici. Așa. Trebuie să-mi iau așa sabia. Așa. Ok, să pun la făcut fierul. Să luăm carne. Și cred că ne facem în episodul acesta full fier. Cred.
Te băcuță. Iarăși un creeper grăsuț. Ok, și vine noaptea. Ce dificultate e. Așa trebuie să fie. Dar nu vreau armura lor. Sincer, chiar nu vreau. Bun. Să pun astea în chest, fiindcă nu am nevoie de toate. Astea 10 să le pun la loc. Așa. Bun. Bun. Trebuie să iau fier înapoi. Da, fac. Am fost fier. Da, am avut dreptate. Din 20... Mamă, cum arată. Parcă sunt un cavaler. Am nevoie doar de sabie de fier. Nu am nevoie de un fier. Ok, mă mai duc să mai minez puțin. Vreau să fiu full fier cu sabie de fier. Nevoie de un fier pentru asta. Iată. Au. Bun, stone pickaxe-ul nu e schimbat deloc. La fel și stone pickaxe-ul. Pickaxe-ul nu e schimbat deloc. What the fuck? Voi vedeți cum arată păianjenul verde? Lol. Știi? Astea de experiență sunt mai mici. Adică mai mici. Nu level mai mic, să zic așa. Mai micuțe bulele alea, dar la fel îți dau experiență. Așa. Bun. Bun. Stai să pun o torță. Așa. Foarte frumos, minăm. Da, foarte frumos. Am cu stil, așa. Într-un picior sau ceva gen. Așa. Trebuie să mai pe filmare să văd dacă se vede totuși. Dar nu cred că se vede. Și sincer mai bine așa. Nici ăsta mi-a schimbat. Cum se numește? Andesite sau droide. Abana cum se pronunță și ăsta e andesite. Granit. Andesite e cel mai gri. Oh. Pam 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 pam. Iată particule rotunde. Numai așa așa împrăștiate. Ăsta e droid. Andesit, da. Andesit. Așa arată bedrock-ul. Deloc schimbat. Așa, să sap și așa în sus. Poate că diamante sau ceva gen. Ceva mai special, așa. Specialissimo. Pot să sap și mai sus. Pe atunci fac așa. Le sparg astea două. Așa, și apoi vin așa. Și tot așa. Așa. Pam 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 pam. Oh, Doamne, se sparge și n-am găsit de fier. Mai multe șanse sunt pe aici să găsesc fier.
Ok, de pe aici. Da. Pe aici am găsit fierul. Sau tot așa în jos. Ah, nu, în jos. Ok. Bun. O, Doamne. Scuzați-mă dacă nu vorbesc așa. Nu prea am ce să vorbesc. Bun, n-am găsit nimic. Acum mergem înapoi. Dar suntem full fier. Asta contează. Așa. O să mai găsesc eu un pic de fier așa off camera. Adică... Ok, cred că a venit vara mea. Deci trebuie să închid. Pa, pa!